Salutare, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 998 a războiului din Ucraina sunt: Xi Jinping îi spune lui Joe Biden că este gata să lucreze cu Trump, dar avertizează împotriva decuplării Statelor Unite de China. Ce îi doare cel mai mult oare pe chinezi? Alerta aeriană majoră de atacuri cu bombe rusești în toată Ucraina. De ce nu dăm cezarului ce este al cezarului? De ce nu dăm Ucrainei ce ar trebui să le dăm? De ce nu lăsăm Ucraina să se apere cum ar trebui, cu ATACMS, Storm Shadow sau, bineînțeles, cu JSOW pentru a distruge aerodromurile și rutele de aprovizionare rusești, de unde pleacă toate aceste atacuri teroriste? Președintele Zelensky declară că Rusia a lansat 120 de rachete și 90 de drone asupra Ucrainei în timpul atacului de azi dimineață. Președintele Chinei Xi Jinping i-a spus președintelui american Joe Biden că este gata să lucreze cu președintele ales Donald Trump pentru a îmbunătăți relația și a avertizat împotriva încercărilor de decuplare a celor mai mari două economii ale lumii. În ceea ce a fost probabil ultima lor întâlnire înainte ca Trump să-și preia funcția, și a părut să critique și încercările administrației Biden de a restricționa fluxul de tehnologie avansată către China. După părerea mea, această măsură a fost una foarte bună în contextul în care China își tot încorda mușchii și amenința să invadeze Taiwanul. China este gata să lucreze cu noua administrație americană pentru a menține comunicarea, pentru a extinde cooperarea și a gestiona diferențele, astfel încât să se străduiască pentru o tranziție constantă a relației China-SUA în beneficiul celor două popoare, a declarat și prin intermediul unui traducător la întâlnirea din capitala Peru, Lima. Numai solidaritatea și cooperarea pot ajuta omenirea să depășească dificultățile actuale, a spus și. Într-o epocă a revoluției științifico-tehnologică înfloritoare, nici decuplarea, nici întreruperea lanțului de aprovizionare nu sunt o soluție. Băi, parcă ar fi înviat Ceaușescu, exact același limbaj comunist de lemn. Ce-i doare cel mai tare pe chinezi? Faptul că ar putea fi restricționate exporturile prin introducerea unor taxe și că nu mai au acces la tehnologia de ultima oră a Occidentului. De ce? Pentru că China a amenințat Taiwanul și a demonstrat că ajută Rusia. Lucrul acesta trebuie spus pentru că Occidentul face cărțile jocului când vorbim despre tehnologie și progres. Nu China, nu Rusia, nu țările BRICS. Ziua 998 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 17 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la cifra de 720.880 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1640 de militari, 12 tancuri, 27 de vehicule blindate de luptă și 36 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Duminică noaptea, adică noaptea aceasta, a fost înregistrat un raid de până la 7 avioane bombardiere Tu-95MS din Olenegorsk, Rusia. Olenegorsk, Rusia, este unul dintre aerodromurile militare rusești pe care Ucraina ar putea să-l vizeze, să-l distrugă chiar cu rachetele occidentale, cu rază lungă de acțiune ATACMS, Storm Shadow sau cu JSOW, dar nu au permisiunea aliaților să o facă. Astfel, întreaga Ucraina a fost din nou azi noapte sub teroare, sub alerta de lovituri cu rachete rusești și cu drone rusești. În jurul orelor 6:30 dimineața, rachetele de croazieră au pătruns în spațiul aerian al Ucrainei, iar atacul a durat aproximativ o oră. Ținta a fost industria de energie ucraineană, industria energetică ucraineană. Potrivit militarilor, bombardierele au ajuns în zona liniilor de lansare la aproximativ orele 6 dimineața,
Și iată cum a arătat o noapte de sâmbătă spre duminică în Ucraina. Gândiți-vă la copiii ucraineni care trăiesc sub teroarea asta de aproape 1000 de zile. O întreagă țară terorizată de un stat terorist agresor, împotriva căruia nu se face destul. Ăsta este rezultatul politicii falimentare de neescaladare a Occidentului, de neescaladare care duce la așa ceva. De vină suntem cu toții pentru că nu dăm Ucrainei tot ceea ce este necesar pentru a se apăra, pentru a învinge această teroare, ba mai mult, o ținem și cu o mână legată la spate. Putinei, șoșocarii, aurarii în frunte cu Simion, cu Georgescu și cu Șoșoacă, care ați opri mâine ajutorul pentru Ucraina dacă ați putea. Am o întrebare pentru voi. Ați dormit bine azi noapte? V-au tresărit copiii în pat azi noapte la sunetul sirenelor și bombelor? În total, teroriștii ruși au lansat aproximativ 120 de rachete și 90 de drone. Forțele de apărare aeriene ucrainene au distrus 140 din cele 210 ținte aeriene. În discursul direct al președintelui Zelensky, acesta spune: un atac masiv combinat asupra tuturor regiunilor Ucrainei. În această noapte și dimineață, teroriștii ruși au folosit drone de diferite tipuri, în special Shahed, rachete de croazieră balistice și aerobalistice Zircon, Iskander, Kinjal. Ținta inamicului a fost infrastructura ucraineană energetică din toată țara. Din păcate, obiectivele au fost deteriorate din cauza loviturilor și aresturilor care cad. În Nicolaiv, în urma unui atac cu drone, 2 persoane au fost ucise și alte 6 au fost rănite, inclusiv 2 copii. Condoleanțe rudelor și prietenilor decedaților. Zelensky a mulțumit forțelor de apărare aeriene, unităților de apărare antiaeriene, aviației, piloților de pe avioanele F-16 și MiG, grupurilor mobile de foc și de război electronic, fără de care victimele și pagubele ar fi fost mult mai mari. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.